Tianana întreabă, se poate face cataractă de la prednison? Nu știu ce înseamnă, dacă se pronunță corect, Da. dar aștept... Acum, marea majoritate a pacienților care se află sub tratament cortizonic sau ei știu de corticoizi, iau prednison, iau medrol. Sunt situații când pacienții tineri au boli autoimune, din ce în ce mai mult, mai frecvent ne întâlnim cu astfel de situații. Și pentru a menține oarecum în frâu inflamația din bolile autoimune, li se recomandă tratament cortizonic. Și ei știu că, aflându-se sub acest tratament cortizonic, trebuie să meargă regulat la medicul oftalmolog pentru a monitoriza apariția cataractei și a monitoriza creșterea tensiunii intraoculare. Da, dar asta de obicei... Este o perioadă standard la care trebuie să se ducă acești pacienți care sunt... Depinde de dozele care li s-au administrat și asta în general le spune medicul reumatolog sau cel care ia decizia administrării cortizonului, depinde foarte mult de dozele administrate și de simptomele lor. Că dacă se sesizează că scade acuitatea vizuală și ei știu că tratamentul cortizonic poate să ducă la apariția cataractei, atunci se gândesc la lucrurile astea.